Place de l'université, les rumeurs les plus folles circulent. Cu pietre, se gonește lumea acasă, în continuu se aruncă cu pietre. Vă rog, sunteți drăguță să mergeți să ne arătați. Nu le dă voie oamenilor să voteze? Le dă voie să voteze, dar cine mai stă la o coadă de 2 ore când se aruncă cu pietre din ei de pe acoperiș din toate părțile? Când... Ouverture de l'un des 12 380 bureaux de vote de Roumanie. La clôture du scrutin est prévue à 23 h. Dans chaque bureau de vote, un président et les représentants des 3 principales formations politiques du pays. Le Front de Salut National, le Parti National Paysan et le Parti National Libéral. Este o zi mare în viața poporului român. Au dreptul să aleagă singuri. Mașină de terminare. E 61 minute. Alegeri libere. Haideți să vedem. La place de l'université, occupée depuis fin avril. Ici se regroupent tous ceux qui s'opposent au gouvernement provisoire de Ion Ilescu, qui les a surnommés les Golan, les voyous. Les Golan ont leurs chansons, leurs héros, comme Dimitru Dinka, ancien chauffeur de locomotive. Il a été parmi les premiers à faire la grève de la faim. Depuis quelques jours, il s'est remis à manger pour mieux combattre le gouvernement. Alors, pour le vote, quand le président vous donne le bulletin de vote, vous devez vérifier attentivement qu'il est vierge. Dans le pire des cas, il faut qu'il y ait un seul tampon. Vous avez bien compris. Un tampon sur la couverture. Mais à l'intérieur, il doit être vierge. Dan Iosif, vice-président du Front de Salut National, il est candidat au poste de sénateur. Ancien électromécanicien, héros de la Révolution, Dan Iosif est très populaire auprès des ouvriers. Centru de votare. Și spuneau că nu o să vină oamenii să voteze, că le e frică. Au venit mai mult decât s-au gândit. E normal să fie coadă, că la carne am stat destul. Acum e cum e, să vedem peste 2 ani cum va fi. Abia atunci vom avea alegerile propriu-zise adevărate. Atunci o să avem și o Constituție, atunci nu o să mai poată să spună nimeni că nu e legal. Comme beaucoup de citoyens roumains, Dan Iosif s'apprête à voter pour la première fois de sa vie. La votare și mult succes, faptă. Mulțumim. Să aleagă după inimă și faptă. Așa să dea Dumnezeu. Cine au luptat și au muncit, ăia să-i se strigă. Să dea Dumnezeu ce vrem noi. Și să-i ajutăm noi vrem. Ce vrem noi, nu? Fiecare îl vrea pe al lui, doamnă. Secret, așa că... Bloc 401A, strada Baicului numărul 1.
Place de l'université, les rumeurs les plus folles circulent. Dinka, le représentant des Golan, doit toutes les prendre en compte. Pe unde vine asta, doamnă? Intrarea din Doamne, intrarea blanduziei pe Colteze, se aruncă cu pietre, se gonește lumea acasă, în continuu se aruncă cu pietre. Vă rog, sunteți drăguță să mergeți să ne arătați. Nu le dă voie oamenilor să voteze? Le dă voie să voteze, dar cine mai stă la o coadă de 2 ore când se aruncă cu pietre din ei de pe acoperiș din toate părțile? Când armata încearcă să pătrundă în casele de pe acoperișurile cărora se aruncă cu pietre și găsesc ușile închise, ușile blocate și nu pot ca să intervină. Ce alegeri sunt astea în care... Dans de nombreux bureaux de vote, on constate des irrégularités, des fautes de procédure soigneusement répertoriées par Dinka, le leader des Golan de la place de l'université. Vedem că sunt peste 300 de oameni, dacă nu și mai mulți, care așteaptă să voteze. În schimb, așa, în schimb, intrarea și ieșirea este foarte dificilă. Am înțeles că ați blocat ieșirea din spate, pe unde se putea ieși nestingere. Au siège du Front, les militants sont regroupés autour de Dan Yossif. Tous attendent l'annonce des premières estimations du sondage effectuées à la sortie des bureaux de vote. En ville, c'est la confusion. Personne ne sait jusqu'à quelle heure on va pouvoir encore voter. Ça fait des heures que j'attends. J'ai pas encore réussi à voter. La télé a communiqué les résultats du sondage. En pourcentage, Iliescu aurait obtenu 80% des voix. On l'a appris par les sondages dès 10 heures du soir. Et maintenant, il est 2 heures du matin. Il fallait pas donner ces résultats aussitôt. C'est scandaleux. Une partie des électeurs a été influencée, c'est sûr. București. După închiderea urnelor, se pare că alegerile din București și din toată țara au fost falsificate. Să vezi ce-a mai rămas.